Itt a nap, visszük a egy kis kenyeret kapnak. Húsvéti kenyérdelke. Az a kakas felé nem merek menni, mert az, hogyha még mindig ilyen hülye, akkor baj van, ha hülye vagy. Várjál. Ide. Hajrá. Nem akar kijönni. Tetszik. Lehet enni. Gyerünk. A kakas eszi a legtöbbet. Nézd oda, ne egyél olyan sokat, hülye! Ne egyél sokat! Mit teszel olyan sokat? Nem marad, ezeknek nem csinálnak tojást. Úgyni. Hát mi van? Hát ne hülyéskedj. Megennéd az egészet, aztán ezek nem csinálnak tojást. Este stupa ungúra, este várj be. Da, uite aici, vezi, de asta trebuie să te bucuri. Da, te-a trebuie să te bucuri. Manca. Na, fi, mert nem vagyok patkány. Egy kis patkány fogtam te, ez röhely te, itten. Nagy bajok vannak. Mi lesz te? Ha? De itten, ide csődülnek a patkányok nekem. Azt hiányzik nekünk, teszi. Na, jó reggelt. Jó, megyünk haza, kész. Nincs már mit tenni. Nehogy megtámadj, mert nincs kaja már. Nincs semmi. Elfogyott. Finom volt? Reggeli lekváros kenyér. Hát ez az élet. Azt egy viátszalai. Trebuie să te ocupi de natură și atunci n-ai alte probleme. În momentul în care ne despărțim prea mult de natură, viața devine tot mai ești nemulțumit, știi? Deci îți dorești niște lucruri care se îndepărtează prea mult de la viața noastră comună cu natura. Acum, sigur că eu fac pe grozavul, pe filozoful, dar asta e adevărul. Nu suntem mulțumiți, vrem mașini grozave, vrem tot felul de prostii și până la urmă ne trezim că nu muncim ca niște animale pentru nimic și bucuriile sunt foarte puține. Fericirea e extraordinar de puțină, pentru că e extraordinar de mult de lucru, e, mă. Enorm de mult de lucru ca să, ce? Ca să obții tu o mașină care are pe dinăuntru calculator și face fotografie și din spate și din spate și din față și din cap și, și poți să vorbești cu New York-ul direct din mașină. Nu te mă de aici. Deci e prea mare efort pentru om ca să le realizeze și prin ce muncă, nu? E o nebunie viața aia, așa. Deci trebuie munca aia să o faci din natură care îți face plăcere, deci să te ocupi într-adevăr cu ceea ce tu te bucuri. Înțelegi ce îți face bucurie, deci în natură, deci să pui tu să crești găini, de exemplu, cum fac eu, nu? Deci eu cresc găini și atâta câte ouă îmi fac, eu sunt mulțumit. Dar după aia gata, măi. După aia gata. Deci exact ce îți place să faci. Deci, și vezi aici am cireșe, ăștia prune. Atâta cât îmi trebuie mie să mănânc, sigur că mai să ai și încă un alt mic venit, de exemplu noi pensionari, să nu să-ți dorești nu știu ce mobilă din aia supersonică. Da, mai vedem.
Trăiască Republica Marga Daniel. M-a tot uit că cum arăt. Băi, am prins mini șobolan, mă, deci nu-i șobolan, ceva între șoarece și șobolan, îți dai seama, mă, ce nenorocire. Dar l-am prins, știi, și asta e vestea cea bună, că l-am prins, mă, că veni porumbica mica. Am făcut pâine, uite, doi, întotdeauna-s doi, vezi cum e doi acolo, mă. Uite, vezi că-s doi, mă, și noi tot singuri suntem, da. Adică asta o fost să fie, acum trebuie să te împaci cu situația asta, să vezi, eu acum mă bag pe YouTube așa ca să simt că comunic, nu? Dar comunicăm așa cum îi zice, șchiop, dar comunicăm, totuși știi când primești câte un răspuns la fiecare mesaj dat-o, trimis așa, e tot este un semn că ești băgat în seamă. Na, dar să vorbim despre viață. Despre viață, măi. M-am pus și am făcut mâncare. Vă arăt aici. Eu sunt fericit că am părul lung. La școală am avut foarte mult de suferit. Că eram obligat să ne tundem, știi, era restricționat rău de tot la școală și atunci a început se moda cu părul lung și nu ne lăsa. Acum îmi iau drepturile înapoi. Am postat pe Facebook niște două fotografii cu părul lung, cum am dus până afară pe autobandă. Unul nu-mi dă un like, dar nici nu am nevoie, că eu sunt fericit și fără, pentru că eu mă distrează chestia asta, știi? Mă distrează, știi, că sunt liber să fac ce vreau. Să știi că și relația în doi, deci viața în doi, deci căsnicia, este un mare impediment la un moment dat, știi, omul nu poate să facă, întotdeauna e condiționat și de cel de lângă el, mă. E greu, e extraordinar de greu să poți să te înțelegi. Doi. E clar, nu? E la fel cum ești sus pe un cal și amândoi vrem să conducem calul ăla, nu? Deci, întotdeauna e greu să mâne doi un cal, nu se poate să mâne doi. Unul trebuie să lase după celălalt și la un moment dat se satură, se plictisește. Iar așa singur pe cal, mor de plictiseală. Dar bine, deci băi, nu, eu așa încerc să trăiesc, să nu-mi doresc prea multe de la viață. Deci deja acum suntem în momentul în care trebuie să fim fericiți că trăim și suntem sănătoși. Da, dar întotdeauna primăvara îți dă elanul ăla. Deci oricum e bine. E primăvara. Am scăpat de iară. Îmi vine iară toamna. Mă duce iară, încep problemele, că e frig. Dar bine, o zi bună!